Slăvit să fie Domnul! Amin. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Fie Domnul slăvit pentru toate lucrurile. Mă bucur că în această dimineață sunt împreună cu dumneavoastră, împreună cu părinții, cu fiica mea cea mare și spun ca Bunul Dumnezeu să binecuvânteze toată biserica. Amin. Citesc un verset din Eclesiastul, capitolul 12, versetul 1. Dar adu-ți aminte de făcătorul tău în zilele tinereții tale, până nu vin zilele cele rele și până nu se apropie anii când vei zice, nu găsesc nicio plăcere în ei. Amin. Puteți să reocupați locurile. Dragii mei, a trecut aproape un an de când nu ne vedem și vă văd mai frumos și văd că v-ați înmulțit un pic. Și sper că Bunul Dumnezeu și am încredere în Dumnezeu că Dumnezeu lucrează în mijlocul dumneavoastră. Pentru că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu minunat și este minunat atâta vreme cât noi vom înțelege că El este minunat în viața noastră. Atunci se manifestă Dumnezeu cu minunile sale în lăuntul vieții noastre. Astăzi, în calendarul creștin ortodox, sărbătorim mucenicul Sfântul Gheorghe și Duminica Tomei. Dar ceea ce vreau să vă spun în ceea ce privește sărbătorile sau în ceea ce privește într-o discuție pe care o aveam pe avion în timp ce veneam spre România, discutam cu o femeie. Și m-a întrebat ce fac în Italia. I-am spus ce fac în Italia? Muncesc, acasă și biserică. Biserică, ce faci la biserică? Merg la biserică, slujesc pe Dumnezeu. Asta fac. Păi ce sectă ești? Nu sunt sectă nici religie. Pentru că nu cred nici în religie, nu cred nici în sectă, cred doar într-un singur lucru, cred în Iisus Hristos și în Dumnezeu. Amin. Și vreau să vă spun un lucru, dragii mei, ceea ce mă unește în această dimineață cu dumneavoastră, nu este nici că sunteți pedicostali, nu știu dacă sunteți, nu știu dacă sunteți baptiști, creștini după Evanghelie sau orice altă denominațiune că v-ați dau dumneavoastră, ceea ce mă unește cu dumneavoastră este jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Acolo sus pe crucea la Golgota și nimic altceva. În această dimineață, în timpul în care mi l-ați îngăduit, aș vrea să vă vorbesc despre darurile pe care le-a pus Dumnezeu în viața noastră și despre lucrurile care Satan încerca să le altereze. Și dacă ar fi să ne gândim bine, fiecare dintre noi, la ceea ce a făcut Dumnezeu, la Făcătorul nostru, la viața noastră, la lucrurile noastre, la Genesa, la grădina Edenului, la felul în care l-a construit Dumnezeu pe om, am înțelege că atunci când Dumnezeu l-a făcut pe om, cum l-a făcut? L-a făcut fără păcat. În creație. Pentru că Dumnezeu avea nevoie de cineva să-L slujească. Pentru că nu pământul putea să slujească așa cum poate să slujească omul, chiar dacă pământul și natura îi dă slavă lui Dumnezeu, chiar dacă stelele îi dă slavă lui Dumnezeu, chiar dacă soarele îi dă slavă lui Dumnezeu, chiar dacă luna și toate celelalte lucruri. Toate viețuitoarele pământului dau slavă lui Dumnezeu. Dumnezeu a vrut pe altcineva, a vrut pe om. Și spune, am făcut pe om după chipul și asemănarea noastră. Și spune, eu vă dau o moștenire. Și moștenirea noastră pe care ne-o dă Dumnezeu, primul lucru care vreau să-l înțelegem, este că am pierdut-o. Sfințenia pe care a pus-o Dumnezeu în noi, în viața noastră. Am eșuat-o. Am eșuat-o dând vina și, până la urmă, vinovat este Satan. Și ar vrea să înțelegem ceea ce a vrut diavolul să facă cu noi. Știți care a fost problema lui Satan în confrontul lui Dumnezeu? A fost și este gelos. Credeți lucrul ăsta? În urma geloziei, spune, mă, dar ia uite, ce face Dumnezeu? Coboară dimineața, stă de vorbă cu omul, se bucură de om, i-a dat atâtea lucruri omului, dar eu nu prea suport chestia asta. E ceva care mă deranjează și mă mișcă. Și în urma geloziei devine invidios cu Dumnezeu. Și începe să devină invidios pe om.
merge la Eva și face în așa fel în Eva să slăvizlească o poftă. Pofta păcatului. Pofta de a fi atrași de lucrurile din jurul nostru. Pofta de a fi atrași de lucrurile care ne sunt interzise. Pofta de a privi lucrurile care nouă n-ar trebui să le privim, că ne spune Dumnezeu, vedeți că acolo, în mijlocul grădinii, există ceva de care voi nu trebuie să vă atingeți. Nu trebuie să mergeți să mâncați din el. Dar știți cum facem noi? Dacă ne lasă cineva, să spune că ne lasă nouă, nu, vă las, era cândva odată o poveste, nu? Și spune, uite, vă las castelul ăsta, vă las moșia asta, vă las pământul ăsta, vă las atâtea lucruri, dar aș vrea de cutiuța asta care este aici să nu vă atingeți. Păi, au făcut ăștia în fel și chip să găsească pe cel mai bun om, să găsească în așa fel să deschidă lacătul. Așa au vrut ei să facă. Mă, dar ne-a dat atâtea lucruri, avem atâtea, dar de ce trebuie să mergem noi acolo? Și când au mers și au deschis cutia și și-au găsit în ea. Pui de șoareci. Și am pânzit totul șoareci. Cum să facem să mai punem șoareci înapoi? Nu mai ai cum să-i mai pui. Nu-i mai prinzi. Și ce spune stăpânul că se întoarce? Dar tocmai pe aia trebuia să o deschideți. Tot ați pierdut. Așa se întâmplă în viața asta noastră. Că Satan a făcut să nască în viața noastră și să pune în natura noastră, la fel cum spune și David. În păcat m-am născut și m-a slăvit mama mea. În păcat m-am născut. Și se întâmplă să pună în natura noastră și diavolul seamănă în natura noastră, în firea noastră pământească, invidie, gelozie și poftă. Sunt 3 păcate din care nasc toate celelalte lucruri. Pofta asta firii pământești. Dumnezeu a vrut să ne dea o moștenire, mă, să fiți curați. Și să puteți să mergeți biruitori în lume. Vă las atâtea lucruri. Vă fac bogați. Dar noi, cât am fi de bogați, parcă tânjim tot să spunem că suntem săraci. Și de cele mai multe ori am stat și am analizat chestia asta cu de ce omul de multe ori tânjește și spune, mă, nu să mai satură. Pentru că înăuntru nostru există o poftă, dorința asta de a avea cât mai mult. Spune tot Eclesiastul, dacă a dat Dumnezeu cuiva avere și bogății, știți ce spune? Să-și ia partea lui din ele. Și să se bucure. Nu-i spune, băi, ia-ți totul. Ia-ți dă câte o parte. Și cu cealaltă parte ce să faci? Te învață Domnul ce să faci. Și atunci te vei bucura de zilele vieții tale cât vei avea pe pământ și îți vei da seama că, bă, nu sunt chiar atât de scurte. Că parcă ieri aveam 20 de ani, astăzi am 40 de ani și mâine avem 60 de ani și tot la fel mai departe. Și ajungem să spunem, cum spune cuvântul lui Dumnezeu, adu-ți aminte de făcătorul tău în zilele tinereții tale, până nu vin zilele cererele și până nu se apropie ani când te zice, nu mai găsesc nicio plăcere în ei. Dar ce găsim plăcere? Atâtea lucruri ne-a dat nouă Dumnezeu. Și aș vrea să vă provoc, să fac o provocare și să vă vorbesc despre ceva în această dimineață. Să vedem ce este important pentru viața noastră. Ia spune, dacă te-ai trezit mâine dimineață și n-ai mai putea să dormi în patul în care ai dormit până acum. Și ai dormit într-un alt pat. Și a fost, va mai fi. Și ce va fi, a mai fost. Să nu mai fie paturile astea cu sarterele astea relax. Și să dormim din nou pe paturile de paie. Pe cele care au dormit bunicii sau pe scânduri. Cum va fi? Cum va fi viața? Ce e important pentru tine? Să te trezești dimineața și să nu mai ai pe cel doi pe lângă tine. Ce e important pentru tine? Să te trezești și să spui, mă, frigiderul meu scârție. Nu mai merge. Nu mai am nimic în el. Începe să fie foame. Să nu mai fie mâncarea care o mâncai și parcă să furai și câinii și tot ce era în jurul tău. Să nu mai fie totul. Și să mănânci o bucată de pâine. Ce e important pentru tine?
Să nu ai mașinile pe care le-ai condus până astăzi. Și să începi să mergi cu o bicicletă care nici măcar lanțul nu e uns la ea. Și scârție. Și dau de tosatul. Care e lucrul care până la urmă devine important pentru noi? Lucrurile astea care sunt pieritoare? Sau până la urmă Dumnezeu ne spune în felul următor, va trebui să lucrați și să schimbați și să hrăniți omul de înăuntru. Cu el să luptați. Cu el să luptați, cu firea voastră pământească. De atâta vreme cât vom începe să luptăm cu firea noastră pământească, viața noastră se schimbă. Și atunci nu mai începem să spunem, bă, eu stai că sunt penticostal și la noi este așa, eu stai că sunt baptist și la noi este invers și tot la fel mai departe. Nu mai începe să mai ne dăm numele astea. Îmi spunea femeia asta care era lângă mine, era o adventistă căzută. Azi, mă, m-am botezat acum 30 de ani. Păi și de când te-ai botezat, ce ai mai făcut? Păi n-am mai fost la biserică, că mi-a murit bărbatul. Păi și dacă ți-a murit bărbatul, de ce n-ai continuat să mergi la biserică? Păi nu mai aveam posibilitate să mai pot să merg înainte. Pentru că bărbatul meu era un mentor pentru mine, era ceva important pentru mine, era idolul meu, că l-ai învățat toate lucrurile. Păi și până la urmă, Hristos. Spunea că, știți că e vorba aia de la noi, până la Dumnezeu. Tocmai de-aia trebuie să înțelegem ce e important pentru noi. Era important oamenii din jurul nostru? Sau este într-adevăr important Dumnezeu pentru noi? Are importantă strângerea noastră care reușește să ne schimbe în cântare, în rugăciune, în ceea ce facem? Sau e important doar să ne vedem fără să mai slujim și să mai facem ceea ce ne spune Dumnezeu? Și spun femeia asta, mă, dar ce religie ești tu? Mai e femeia lui Dumnezeu, nu sunt nicio religie. Pentru că nu cred în religie, eu cred în ceea ce spune Cuvântul lui Dumnezeu. Păi și ce spune Cuvântul lui Dumnezeu? Păi și haide să încerci să numeri ceea ce spune Cuvântul lui Dumnezeu. Spune clar Cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu a creat pe om. Și l-a creat pe omul de ce? Ca să-i dea cinste, laudă și onoare. Nu să mă fac cu bunul că sunt pedicostal, plin de Duhul Sfânt și după aia când ies afară din biserică, nu mai am treabă cu Duhul Sfânt. Păi unde se dă bătălia cea mai mare? Pentru că vreau să fac pe Sfântul în biserică? Pe bătălia cea mai mare ar trebui să se dea și în biserică, ar trebui să se dea și afară. Și dacă vrem să luăm cerul cu năvală și vrem să dăm buzna în Împărăția lui Dumnezeu, va trebui să luptăm pentru Împărăția lui Dumnezeu, pentru ceea ce Dumnezeu ne-a creat. Dar atâta vreme când noi nu vom crea, nu vom lupta pentru creația pe care noi ne-a lăsat-o Dumnezeu și atâta vreme când vom avea inima lipită de lucrurile pământești, în care spune Iov, gol am ieșit în pântecele mamei mele și cum un tortogol, fără cămașe, nu cu costum de la nu știu ce, nu cu pantofi de nu știu unde și tot la fel mai departe. Gol mă întorc. Nu iau nimic cu mine. Nimic. Și asta e valabil pentru mine și asta e valabil și pentru dumneavoastră. Nimic. Nu plec cu nimic. Și moștenirea noastră pierdută. Am pierdut-o de ce? Din cauza diavolului. Pentru că diavolul a reușit până la urmă să semene în inima omului, în mintea omului, în viața omului, păcatul. Și am devenit de natură păcătoși. Dar până la urmă Dumnezeu spune, măi, eu vă găsesc o soluție în care noi spunem Hristos a înviat și Hristos este viu. Ce a fost, va mai fi. Și ce va fi, a mai fost. Un singur lucru vreau să spun că nu o să mai fie. Nu o să mai fie niciodată Iisus Hristos, Domnul târnat pe cruce sus la Golgota. Niciodată. Să nu vă așteptați că mă mai veni. Să mai spună, mai stau încă o dată pe cruce. De ce? Ca să vă ierte păcatele. Păcatele tale sunt iertate în urmă cu 2000 de ani. Și asta trebuie să crezi. Va trebui să crezi că păcatele tale au fost iertate. Asta e al doilea lucru care aș vrea să învățați. Pentru că asta face Dumnezeu pentru noi. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, de ce? Îl trimite pe Iisus Hristos, Domnul, pentru tine un păcătos, pentru tine o păcătoasă. Îl trimite pentru tine, de ce? Ca să ai viața. Și să-ți dea iertare. Și va trebui să accepti această iertare. Iertarea aceasta va trebui să o accepti. Spune clar cuvântul lui Dumnezeu în Luca 23:34. Tată, iartă-i! Dar de ce să ne ierți, Doamne? Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Iartă-i, Tată. Am primit această iertare din partea lui Dumnezeu. Dar ești sigur că ai primit-o? Eu asta te întreb. E sigur că tu ai primit iertare din partea lui Dumnezeu?
Pentru viața ta, pentru trecutul tău, pentru tot ceea ce am făcut Domnul nostru Iisus Hristos? Pentru că atunci când ajungi la cunoștință, să înțelegi că ești creația lui Dumnezeu și că Iisus Hristos, Domnul, a venit în lume. De ce? Ca să ne arate nouă un model. Și a venit ca să ne spună, merg sus pe cruce. De ce? Ca să vă iert. Iert păcatele, iert avorturile, iert minciuna, iert uciderile, iert tot ceea ce a fost rău. Iert. De ce? Acolo sus pe cruce pot totul. Asta poți să spui și tu. Eu pot totul în Hristos care mă întărește. De ce? Pentru că Iisus Hristos, Domnul, sus pe cruce la Golgota, m-a iertat. Unde este fericirea noastră? Și ce este cel mai important pentru noi? Ce este cel mai important pentru noi? Mașina? Copilul? Mama? Tata? Nu! Spune clar cuvântul lui Dumnezeu în felul următor. Dacă toate aceste lucruri pentru mine te-ați lăsat, cum le veți primi aici pe fața pământului? Însutit! Asta face cuvântul. Asta spune cuvântul lui Dumnezeu și știți ce spuneam femeii? Cel mai mult cred în cuvântul lui Dumnezeu. Nu mai mă plictisi cu atâtea lucruri, cu atâta religie. Și când am mănânci carne de porc, mănânc. Atunci când mi se dau, mănânc. Nu mănânc mereu. E păcat. Nu e păcat. E păcat să nu slujesc pe Dumnezeu. Dar am zis, dar tu când păcătuiești, ce faci? Sar ca delfinul din albie în albie? N-am mai știu ce să mai spună. Tată, iartă că nu știu ce fac. Oameni buni, va trebui să înțelegem că adevărata viață și adevărata fericire îi cerea lui Dumnezeu și am spus, Doamne, eu am nevoie să văd ceva de la Tine. Pentru că m-am sintirit de lume, m-am sintirit de oameni, m-am sintirit de atâția oameni care stau în jur și nu fac altceva decât să vorbească fără să facă. Eu vreau să văd cu adevărat fericirea și aș vrea să te văd acolo sus pe cruce la Golgota. Și în timp ce mă rugam, Domnul mi se arată. Și îmi spune, uite, și am înțeles, Doamne, aici e fericirea adevărată. Dar aici eu pot să merg înainte și privindu-te pe tine, pot deveni fericit. De ce? Și îmi spune, Daniel, ești treptat. Mergi biruitor înainte. Mergi cu puterea care ți-am dat-o. Mergi și ai încredere în mine. Asta îmi spune Domnul. Și asta spune și ție, Domnul, nu numai mie. Că dacă eu am fost un păcătos iertat, dacă am fost un păcătos și astăzi sunt un păcătos iertat, la fel și tu. Dar va trebui să credem că Iisus Hristos, Domnul, are putere să ierte. Crezi că Iisus Hristos, Domnul, te-a iertat? Atunci, dacă crezi că Iisus Hristos, Domnul, te-a iertat, fii o femeie fericită. Atunci, dacă crezi că Iisus Hristos, Domnul, te-a iertat, fii un bărbat fericit. Și trăiește în această iertare pe care ți-a dat-o Dumnezeu. Și spune, Doamne, îți mulțumesc că m-ai iertat acolo sus pe cruce la Golgota. Doamne, Tu m-ai iertat acolo sus pe cruce la Golgota. De ce? Că ai purtat toate blestemele mele. De ce? Că eu astăzi să trăiesc în binecuvântare. Doamne, ai stat acolo sus pe cruce. De ce? Ca să porți toate bolile mele. De ce? Ca eu astăzi să trăiesc o persoană vindecată și să pot să te slujesc. Nu să-mi scârție sănătatea. Și să pot să te slujesc cu putere. Câtă vreme sunt tânăr, câtă vreme Tu îmi dai putere, câtă vreme mă ajuți, atât te pot să te slujesc. Și să nu mai stau să mă îndelnicesc la alte lucruri. Să nu mai stau, în loc să merg să te slujesc pe Tine, să mă ocup de calabalăcuri. Nu, Doamne, să merg să te slujesc pe Tine mereu. Cât? Neîncetat. Până cântare. Până rugăciune. Până a veni a face lucrurile la biserică. Până a merge a face un bine la cei care au nevoie, la nevoiași. Până a merge și a avea o legătură cu Tine. Pentru că, până la urmă, dragii mei, pocăința, știți cum este? Nu e la grămadă. Haideți să dăm năvala sus în cer. Haideți să dăm năvala sus în cer. Să dăm năvala sus în cer, până la urmă, este individuală. Dumnezeu vrea să vadă felul în care tu lupți. Nu luptăm împreună, pentru că dacă luptăm împreună, ne dăm coate. Felul în care tu lupți, cămăruța ta, rugăciunea ta, viața ta, trăirea ta, iertarea ta. Mă iartă pe mine Dumnezeu? Mă iartă. Te iartă pe tine Dumnezeu? Te iartă. Dar mă iartă doar pe mine. Pentru că eu vin și ne spun înaintea Lui, Doamne, iartă-mă pentru păcatele care le-am făcut. Știți cum era cu fariseul și cu vameșul? Unul se lăuda, eu sunt cel mai tare pedicostal. Ce pedicostal sunt eu, nu-i nimeni ca mine. Atâtea lucruri frumoase fac. Cel mai tare pedicostal din bufte. Când merg eu pe unde merg și iarba, parcă să dă într-o parte. Așa de multe fapte de pocăința mea. Dar era un vameș acolo păcătos. Care spunea, ai milă de mine, Doamne. Și îți mulțumesc pentru iertarea care mi-ai dat-o. Mai era unul sus pe cruce cu Iisus Hristos. Unul îl înjura și unul îi spunea, noi ne merităm soarta asta. Și îi spune tâlharul de pe cruce, adu-ți aminte, Tată, de mine când vei fi în împărăția cerului.
Și adu-ți aminte de mine și spune, chiar astăzi vei fi cu mine în rai. Recunoaște pe Hristos că îți dă iertare. Recunoaște pe Hristos că a suferit pentru tine. Recunoaște pe Iisus Hristos, Domnul, că nimeni nu-i ca El. Recunoaște-L că nu poți face nimic fără Hristos. De multe ori încercăm să facem atâtea lucruri și de multe ori spunem, bă, cine suntem noi? Nimeni fără Domnul. Credeți-mă că nimeni suntem fără Domnul. Haideți să mergem mai departe și să mai înțelegem că un lucru în această dimineață. Știți ce ne-a mai oferit nouă Domnul nostru Iisus Hristos, acolo sus pe cruce, la Golgota? Acest făcător, acesta care te-a făcut, să-ți aduci aminte de făcătorul tău, îți oferă libertate. Matei 28 cu 2. Și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ. Căci un înger al Domnului s-a coborât din cer și a venit și a prăvălit piatra de pe ușa mormântului și a șezut pe ea. Aș vrea să mi-afișez și din primul capitol, din capitolul precedent, din 27, de la versetul 62 până la 66. Haideți să citim, să înțelegem un aspect al libertății. A doua zi, care vine după ziua pregătirii, preoții cei mai de seamă și farisei s-au dus împreună la Pilat. Și au zis, Doamne, ne-am adus aminte că înșelătorul acela pe care, pe când era încă în viață, a zis, după 3 zile voi învia. Dă poruncă ca mormântul să fie bine păzit până a 3-a zi, ca nu cumva să vină ucenicii lui noapte, să-i fure trupul și să spună rodului a înviat din morți. Atunci înșelăciunea aceasta din urmă ar fi mai rea decât cea din tâi. Pilat a zis, aveți o strajă, duceți-vă de păziți cum puteți. Ei au plecat și au întărit mormântul, decetuindu-i piatra și punând strajă. În versetul pe care l-am citit de Matei 28 cu 2, spune că s-a făcut un cutremur de pământ și un înger al Domnului s-a coborât din cer și a prăvălit piatra de la ușa mormântului și a șezut pe ea. Aș vrea să te întreb în această dimineață. Ai libertate în Hristos? Ești liber în Hristos? Sau ești ceva care încă Satan a plecetuit asupra vieții tale, de care nu te poți elibera? Atâția ani de pocăință. Și parcă încă avem înaintea noastră o piatră care nu mai poate să dea nimeni la o parte. Atâția ani de pocăință. Atâția ani de slujbă. Măi, și nu pot să dau piatra la o parte. Stau și un pic și tot acolo cadă. Merg și tot acolo îngenunchiez. Nu pot o da la o parte. Nu pot singur. Mă chinui. Mă chinui de atâta vreme să mă scap de o țigară nenorocită și păcătoasă și nu pot să o las. E greu. Există cineva care poate răspunde pachetului de țigări. Acela este Cel care stă sus pe cruce la Golgota. Domnul nostru Iisus Hristos. Mă, nu pot să mă las de minciuna. Nu pot. E ceva care tot timpul mă împiedică și mă lupt. Mă lupt să fac figura asta bună de un pocăit, dar rest încolo toată viața mea și toată pocăința mea e o minciună. Încerc să fiu bine mereu îmbrăcat în biserică. Dar rest încolo eu să fiu o minciună. Era unul care a mers la Elisei să se curățească. De lepră. Era bine îmbrăcat. Cred că a și bine. Și spunea Elisei, du-te și scală-te. Ca să poți să-ți curățești lepra. Du-te. Du-te și scală-te. Asta spune și Domnul nostru Iisus Hristos. Astăzi e momentul tău să spui, eu vreau să mă eliberez de probleme. Eu vreau să mă eliberez de durere. Eu vreau să mă eliberez de vicii. Eu vreau să mă eliberez de pornografie. Eu vreau să mă eliberez de lucrurile care nu mi-aduc pace. Eu vreau să mă eliberez de apăsările care sunt în modul vieții mele. Eu vreau să mă eliberez de certurile care le am în familie. Eu vreau să mă eliberez de invidia care este în lucrul meu, în viața mea. Eu vreau să mă eliberez de gelozia care o văd la cei din jurul meu. Eu vreau să mă eliberez de poftele tinereții. Eu vreau să mă eliberez în această dimineață. Și asta o poate face numai Iisus Hristos, Domnul. Nimeni altcineva. Dar știți cum o face Iisus Hristos, Domnul, această eliberare? O face prin voința ta.
O face că tu va trebui să crezi că Iisus Hristos, Domnul, te poate elibera. O face ca tu să spui, Doamne, piatra asta e prea grea pentru mine. A percetuit atât de bine Satan și a crescut bălării peste ea. A crescut atâtea lucruri, Doamne, și parcă nu mai poate nimeni să o dea la o parte. Dar Iisus Hristos, Domnul, mi arată că o poate da la o parte. Puterea Duhului Sfânt o poate da la o parte. Te poate curăți și te poate schimba. Ca să poți să fii o persoană liberă, să slujești pe Hristos cum? Așa cum ești tu și așa cum te-a creat Dumnezeu. Nu să fii percetuit. Nu să aderezi la o religie. Nu să aderezi să spui, mă, cei din jurul meu m-a spus să fiu așa. Nu! Fii tu însuți. Fii tu. Atâta vreme cât nu vei fi tu, vei fi altcineva. Și atâta vreme cât vei fi altcineva, va fi altcineva care va fi o marionetă, care vei deveni o marionetă. Dacă va fi Iisus Hristos, Domnul tine, El te va învăța cum trebuie să slujești. Când va fi Iisus Hristos, Domnul, cel care te călăuzește, puterea Duhului Sfânt, tu vei fi o persoană nouă și vei fi liber. Vei fi liber să înțelegi că viața asta, cum este, scurtă. 1, 2, 3 zile și trecem la cele veșnice. Dar adu-ți aminte de Făcătorul în zilele tinereții tale. Până nu vin acele zile rele și până nu se apropie anii când vei zice, nu găsesc nicio plăcere în ei. Nu mai găsim nici plăcere de multe ori, că nu mai avem libertate, nu mai găsim plăcere în a sta în biserică. Spune, merg în biserică, de ce mai merg în biserică? Cine să mă vadă? Cu cine să mai mă rog? Pe cine s-a rugat? Ăla ce a făcut? Avem atâtea probleme în viața noastră și atâtea gânduri vin la nivelul minții noastre care nu sunt în partea Domnului și sunt în partea lui Satan. Și Dumnezeu știe ce spune. Vreau să vă eliberez de gândurile astea. Aș vrea să vă eliberez de ele. Pentru că vreau să fiți liberi. Mormântul Domnului nostru Iisus Hristos, cum e? Gol. Noi cum trebuie să fim? Plini de adevăr. Știți ce ne face adevărul pe noi? Ne face zloboți. Și atâta vreme când vom fi zloboși și liberi, vom fi cu adevărat oameni care îi vom putea sluji pe Dumnezeu. Ultimul lucru care vreau să vi remarc în această dimineață, îl găsim în Ioan 20:28. Având în vedere că este și Duminica Tomei. Drept a spus, Toma a zis, Domnul meu și Dumnezeu meu. Domnul meu și Dumnezeu meu. Știi că ești făptura minunată a lui Dumnezeu? Câți dintre dumneavoastră știți lucrul acesta? Câți știți? Câți știți că sunteți făptura minunată a lui Dumnezeu? Haideți să ridicăm mâna sus. Drept. Și spunem, Doamne, în această dimineață aș vrea să mai mă curăți. Prin puterea sângelui Tău. În această dimineață, Dumnezeu mă ceresc, aș vrea să proclami iertare peste fiecare mână ridicată. Doamne, în această dimineață, aș vrea să proclam libertate. Aș vrea să fiu liber. Liber în Iisus Hristos. Să pot să-i spun Domnului, Domnul meu și Dumnezeu meu. Și ce spune Hristos lui Toma? Toma, nu fi necredincios. Și noi de multe ori spunem, mă, ești ca Toma necredincios. Ce mi-ar place mie să fiu ca ucenicul Toma? Să fiu credincios, să pot să-L văd pe Hristos. Dar știu că va veni ziua în care îl voi vedea împreună cu dumneavoastră, atâta vreme cât când voi rămâne drept și voi rămâne liber să pot să slujesc. Dar dacă mâine eu nu mai slujesc pe Hristos, e în clipă toată slujba mea și tot ceea ce am făcut până astăzi. Pentru că odată ce ai început să-L cunoști, trebuie să slujești necondiționat. Domnul meu și Dumnezeul meu. Aș vrea să cântăm o cântare, dragii mei. Și haideți să ne ridicăm. Gata, aș vrea să mă ajuți. Ogoarele sunt gata de racoltă. Dar lucrătorii sunt așa puțini. Și să-i spunem lui Dumnezeu în această dimineață, Doamne, eu sunt aici, la dispoziția Ta. Ogoarele sunt gata de racoltă.